Bine, până la urmă, deci se tot reclamă și ai situația că erau în legătură și cu hotnogul ăsta care se zicea hotnogul, bulldogul, spermatogul, hotdogul, deci numai așa era gratulat omul ăsta, erau în legătură cu el, cu alți oameni cu bot așa mai, deci bolnavi, niște deficiențe de astea, așa se cheamă până la urmă, australopeticism, deci vechi genii de la oameni de astea primitivi, asta e boala acestor oameni. Deci și în general, deci sub oameni, ucigași, atacatori pe la spate. Ei aranjaseră și cu oamenii ăștia să nu mi se dea post aici, deci eu vrusem foarte puțin, deci o casă în zona liceului Cuza încolo și un post la Cuza lejer, ceva banal. Nu vreau să fac nimic. Unde e pe aici? Dai concurs, hai să înfiesă. Dai un concurs, 2, 3. Zic, ajungi la negruții, dar pe acolo nu se vedea că aveau planul ăsta de borfăială, așa s-a adunau în mesele lor, s-a adunau acolo borau, după aia și mâncau borau, aveau ritualuri din astea morbidi, cu procurori din astea, care tot așa, îi punea, lua o substanță care îl făcea să vomite, după aia voma acolo în farfurii, după aia mânca, iar bea, iar mânca, iar mânca, iar bea. Ăștia erau cei care supervizau procurorii militari și civili, întâi procurorii militari, după asta civili, toate situațiile astea care erau de acum rituale, ce să spunem, de distrugerea regiunii, de jafuri continui, de faceri, de uzini, care după asta dispăreau bunoarea. Aici am spus că a fost și o turnătorie mai mare, cu o secție de mecanic în care puteai să construiești nave din astea fluviale la CFS. S-a făcut, făcut asta, după ce s-a văzut că merge foarte bine și putem avea pescadoare noastre, a adus pe șuhană, s-a mâncat, i-a dat zomit, i-a borât, iar a mâncat, iar a borât, că i-a duceau acolo, am văzut pe Pavel Murariu, pe Crâșmăreanu, astea erau ritualurile lor de distrugere, ceva cu totul grețos. Situațiile erau așa, aproape la milimetru, mergem aici, ce se întâmplă? Ei spuneau, voi lăsați copilul moare, până decedează, face un accident vascular cerebral când vede toate porcările. Astea erau procurorii militari, dar și civili, dar aducea pe botez, tot, dar punea, mânca ceva, voma, iar mânca, iar voma.